Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și acestea fiind spuse, hai să vedem ce se întâmplă. Numărul 1, piatra mov. Hai să vedem, dragilor, ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Piatra mov. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, oricând ai parte pe aplicația Tarot by AI, accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie să știi? Te simți așa puțin indecis în legătură cu o situație. Bun, a început citirea, 2 cărți, deci e clar o energie duală. O energie duală. Văd aici o veste pe care ai primit-o, care pe de o parte e bună, dar pe de altă parte e ca și cum îți strică planurile. Da? Poate să fie și vorba despre o oarecare deblocare care a apărut sau care apare, dar parcă nu e la timp, parcă nu e momentul potrivit. Pentru tine avem o veste despre un final. Se pare că ai primit o veste în legătură cu finalizarea unui proiect, finalizarea unei situații. Ești foarte pregătit să pui punct, să pui capăt, să închizi ceva anume. De asemenea, tu în acest moment treci printr-o transformare. Treci printr-o perioadă de închidere. Hai să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu o pagubă, cu o pierdere. Deci finalul ăsta e ca și cum fie tu nu-l vezi ca fiind bun pentru tine, fie finalul ăsta vine la pachet cu o pierdere, la pachet sau cu o ceartă pentru unii. Și uite, totul pornește de la o scrisoare, de la o veste. Deci o scrisoare pe care o primești, o veste pe care o primești. Este ceva benefic pentru tine. Pentru casa ta avem o ceartă, deci aici mi apare o discuție în contradictoriu cu o persoană. Poate să fie și un moment în care poate te simți puțin mai agitat. Tu ai o părere, celălalt are altă părere și de aici apar tot felul de discuții. Ia să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu ceva ce vrei tu să reușești. Și uite, văd aici că totuși mi-apare realizarea dorințelor. Deci se pare că până la urmă tu îți vei menține foarte mult un anumit punct de vedere. Ia să vedem despre ce e vorba. Lacrimi, da? Deci poate să fie aici o discuție care te supără sau ceva ce nu-ți place. De asemenea, mai văd ceva legat de o oarecare discuție în contradictoriu, o oarecare reușită pentru tine, dar în același timp văd că ceva te supără. În curând avem un bărbat tânăr, în curând primești o veste de la o persoană mai tânără sau în curând primești o veste legată de o nouă persoană care ți intră în viață. Poate e ceva legat de un prieten sau poate cunoști o nouă persoană. Ia să vedem. Ce e cu persoana asta? Uite, bărbatul ăsta mai tânăr îți face o surpriză, da? Sau reacționează într-un mod ciudat. E agresiv, e nervos, nu știu. Pe de altă parte, în curând îmi apare un oarecare conflict, da? Cu persoana aceasta. Sau cineva care are o reacție neașteptată în legătură cu un drum lung, în legătură cu ceva ce durează de foarte mult timp. În viitor avem un noroc neașteptat. Se pare că norocul e de partea ta. Văd în viitor aici că ceva se deblochează pe neașteptate. Că știi cum se spune, după furtună iese și soarele. Cam așa și pentru tine. Ia să vedem. Un noroc neașteptat privind un contract. Privind un parteneriat. Poate e ceva legat de o relație. Și, uite, pentru tine e cu o bucurie mică.
Deci e ceva ce ți-aduce o bucurie pentru sufletelul tău. Poate să fie un noroc neașteptat privind o nouă relație, o nouă colaborare sau ceva ce se deblochează atunci când te aștepți mai puțin. Ce nu știi tu e să nu disperi. E ca și cum cineva nu disperă. Cineva spune, gata, am văzut lumina de la capătul tunelului, înseamnă că am ieșit din poveste. De nicio culoare. Nu. Mai e până ajungi la capătul tunelului. Momentan, da, se vede speranța, se vede lumina, dar mai e de parcurs. Ia să vedem noi ce nu știi tu. Ce nu știi tu? E ceva legat de un proces și o judecată, de un contract, de o înțelegere, poate o hotărâre, da, care s-a luat sau care se ia undeva. E ceva legat de o casă străină sau e ceva legat de o instituție. Deci tu nu știi aici că apare cumva acea lumină de la capătul tunelului privind o decizie pe care cineva o ia. Poate în legătură cu o casă, în legătură cu o instituție. E ca și cum cuiva totuși este teamă de ceva anume, da? Văd o persoană vicleană aici, o persoană puțin geloasă, e o persoană puțin răutăcioasă. Pe neașteptate, o bucurie de departe. Pe neașteptate, uite, primești o veste privind o călătorie, o vacanță. Poate este o veste pe care o afli pe un site de socializare sau este o știre interesantă. Poate o veste de la o persoană din depărtare, din străinătate sau cineva care e din alt oraș sau e la distanță de tine. Pe neașteptate mi-apar niște noutăți plăcute în cadrul unei întâlniri pe care tu o ai cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Ce o să te mire? Cineva dorește să te revadă. Deci aici o să rămâi surprins că cineva vrea să se revadă cu tine, cineva vrea să reia legătura cu tine. Și aici avem intrigi între femei și piedici. Deci e ceva legat de o perioadă agitată. Și are legătură cu bani mulți. O zi plăcută te dorește cineva? Ia să vedem. Noutăți la drum lung avem aici. Cineva care e de la distanță, da? Și cineva care vrea să rezolvați ceva anume. Poate avea legătură cu o veste bună privind o problemă care a fost sau o problemă de sănătate. Ia să vedem ce spun îngerii în legătură cu ce nu știi tu. Da, ce nu știi tu este că, uite, cineva alege o nouă direcție. Sau poate nu știi faptul că cineva a ales deja o nouă direcție. Poate tu trebuie să alegi. Aici, pe neașteptate, mie mi-apare un compromis. E ca și cum te întâlnești cu cineva și încerci să găsești un punct comun. Încerci să găsești o soluție. Și să vedem ce o să te mire. Aici îngerii zic să ceri ajutor de la ceilalți. Da? O să te surprindă un răspuns pozitiv. Răspunsul e da. Da? Deci ceva pozitiv. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici zic să aștepți. Da, și să faci acest efort, fie în legătură cu dragostea, fie în legătură cu o persoană foarte dragă ție. Dacă ești o persoană singură, îngerii zic să aștepți pentru că ai șanse să cunoști persoana potrivită. Uite, foarte curând apare cineva, fie într-o vacanță, fie într-o zi de sărbătoare.
Aici, unii trebuie să lăsați puțin trecutul în urmă. Trebuie să lăsați puțin trecutul în urmă, da? Și să vă deschideți, pentru că, uite, dragostea e în jurul vostru, dragostea e după colț, așa zic îngerii. E o neînțelegere aici, este adevărat, dar cumva văd că se ajunge la o pace. Se face pace în situația asta. Și ți se zice că, nu știu, compromisul nu-i tot timpul, da, cea mai bună metodă. Și ți se zice așa, să notezi acele lecții karmice din situația asta. Pentru că aici e clar ceva karmic care se întâmplă și care, zic eu, că se rezolvă în favoarea ta. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Mai iau un ultim mesaj din partea acestui oracol. Bani. Deci un noroc pe care îl ai în legătură cu o sumă de bani. Pentru tine apar niște oportunități, dar trebuie să fii atent aici la un inamic, la un dușman. E cineva care găsește tot felul de soluții numai ca să aibă parte de stabilitatea asta financiară sau numai ca să rezolve problema. Dar eu văd bani și văd o veste bună, o surpriză pe care o ai. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar ce mesaj are tarotul pentru numărul 2, ce trebuie să știți în acest moment, care sunt mesajele. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături, contează foarte mult pentru mine. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, piatra galbenă. Hai, e lume mult aici la noi, e și pisica și motanul e pe aici prin preajmă, posibil să vină și el să vă salute. Dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragilor, ce trebuie să știți. O bucurie mică aici pentru tine. Poate legată de o întâlnire cu o persoană dragă ție, o conversație pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai. Poate e ceva legat de un contract sau de o înțelegere. Pentru tine avem o pagubă sau o pierdere. E un moment în care ceva se sparge. Da? E ca și cum se sparg niște pahare, se sparg niște căni și poate e bine să nu te uiți doar spre partea asta, da? Știi cum e, cioburile aduc noroc. Cam așa și aici. Ia să vedem. Totuși, eu văd aici o bucurie mare pentru tine. O bucurie mare privind o casă străină, privind o casă nouă. Privind o instituție, știu eu. E o veste care pe de o parte te bucură, pe de altă parte nu îți place. Hai să vedem pentru casa ta. Uite, vei reuși ce gândești. Dacă ți-ai propus să faci ceva în casă, reușești? Sau reușești ceva în legătură cu familia ta, poate în legătură cu locul de muncă. Dar hai să vedem despre ce e vorba. Ok, are legătură cu o problemă aici, fie de sănătate, fie o problemă financiară, o supărare pe care cineva o are. Și mi-apare aici, uite, o veste bună, e o veste care te onorează, este o veste care te ridică undeva sus. Important e, simt eu, să-ți transmiți, să nu-ți pierzi încrederea asta, pentru că e adevărat, apare un oarecare blocaj, dar astea sunt cu un rost. E ca și cum ți se zice să nu mergi înainte, da? Să mergi ori în stânga, ori în dreapta. Pentru unii simt aici ca o separare de drumuri.
În curând avem un cadou pentru tine. Deci primești un cadou de la cineva sau ai parte de o surpriză. Primești o reducere. Faci un cadou unei persoane. Poate ești invitat la o zi de naștere. Ia uite, un cadou în legătură cu un contract, în legătură cu o relație. Poate e vorba de un cadou de la persoana iubită. Și are legătură cu noroc. Deci e ceva cu noroc pentru tine, e ceva cu stabilitate. Și are legătură și cu un final cu bani mulți, da? Sau cineva care se hotărăște să se mute de undeva din străinătate în țară. Poate este vorba și despre o veste care apare, care e benefică pentru tine în legătură cu banii. Și ai parte de o surpriză. Chiar o surpriză destul de plăcută. În viitor avem o tranziție, o schimbare. Deci în viitor aici se pare că apare o schimbare în viața ta. Lucrurile încep să meargă într-o direcție pozitivă. Și hai să vedem. Are legătură, uite, cu un mesaj, o scrisoare pe care o primești, un e-mail. Sau pe care îl trimiți, nu știu, trimiți un mesaj și de acolo se schimbă treburile. Da? Cu un proces și o judecată sau poate are legătură cu o hotărâre, cu un verdict care se dă. Cineva ia o hotărâre și îți dă un mesaj sau aștepți un răspuns de la muncă, poate tu ești persoana care te hotărăști. Da? Însă ți se zice să nu disperi, pentru că aici mie mi-apare realizarea dorințelor, adică tu vrei să realizezi ceva, dar cărțile zic să nu disperi, să-ți menții energia pozitivă. Ce nu știi tu este o curiozitate plăcută. Se pare că tu nu știi aici că ești foarte curios sau foarte curioasă în legătură cu o situație. E ca și cum tu nu știi că cineva s-a interesat în legătură cu ceva anume și plânge, da? Sau e supărat, supărată. Uite, e o persoană vicleană, cineva care fie te-a spionat, fie cineva care s-a interesat de anumite aspecte fără să te întrebe. E o persoană aici înlăcrimată, supărată, care stă cumva la colț și e mereu curioasă în legătură cu tine. O surpriză pe care o ai în legătură cu un bărbat matur care te dorește sau cineva care se maturizează. Pe neașteptate avem un noroc foarte mare pentru tine. Pe neașteptate ceva se deblochează, ceva începe să arate altfel. Da? Și are legătură cu niște musafiri care îți vin în vizită pe neașteptate sau poate tu te duci în vizită undeva. Da? E o persoană geloasă aici, puțin invidioasă sau, știu eu, pentru alții poate are legătură cu o persoană din viața ta care, știu eu, nu este deschisă în fața unor lucruri. Pe neașteptate, uite, te întâlnești cu o persoană în compania căreia tu te simți bine, dar ideea aici e să lași puțin lucrurile să se desfășoare. Ce o să te mire în toată situația asta este o întâlnire. Deci tu vei rămâne surprins de faptul că te întâlnești cu cineva. Poate atunci când te aștepți mai puțin. Sau în cadrul unei întâlniri ai parte de o surpriză. Ia să vedem noi despre ce e vorba. O veste onorabilă pe care o primești și care te surprinde, văd eu, destul de mult.
Te dorește cineva și dragoste sinceră. Deci tu aici vei rămâne surprins de o întâlnire pe care o ai cu o persoană și dorința acestei persoane de a vă cunoaște mai bine, dorința de a fi împreună. Poate e ceva legat de un bărbat mai tânăr, e cineva mai neexperimentat, cineva care poate s-a simțit respins și nu acceptă un sfârșit sau nu acceptă această situație. Ia să vedem ce zic îngerii, da? În legătură cu ce nu știi tu. Cineva e pregătit sau cineva știe că tu ești pregătit și e ceva ce se întâmplă în următoarele câteva luni. Deci din momentul ăsta aici se pornește ceva și o să aibă o durată mai lungă. Pe neașteptate, ziceam eu de norocul ăsta mare pe care l-ai, dar îngerii zic că nu e momentul potrivit și că trebuie să alegi o nouă direcție aici. Poate vei rămâne surprins de faptul că cineva vrea să abordați lucrurile diferit. Ia să vedem noi ce o să te mire. Cineva care vrea pauză, o să rămâi surprins de niște oportunități care apar sau chiar de o rezolvare într-un mod pașnic a unei situații. E ceva legat și de o sumă de bani pentru unii dintre voi. Și de o sumă de bani. Hai să vedem îngerii ceilalți ce zic. Valorifică relația sau valorifică persoana de lângă tine. Da? Și ți se zice că e ok să accepti anumite erori sau anumite greșeli și să le îndrepți, că asta e viața. Și de asemenea avem înțelegere, da? Cuplurile fericite se înțeleg unele pe celelalte. Asta ți se zice aici. Cumva trebuie să schimbați decorul. Trebuie să schimbați decorul, adică trebuie să accepti aici că cineva a greșit. Și aici avem un nou început. Un nou început care apare. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici zic să rămâi optimist asupra vieții, să gândești pozitiv. Și îngerii zic așa, să te eliberezi, pentru că a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Ai avut atâtea semne și încă ai, cum că ceva nu funcționează, ceva nu merge. Eliberează-te de acolo. Oferă-ți ție o șansă. Iubește-te pe tine. Uite, este în regulă pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi iubire, să primești iubire și de aici o nouă persoană pentru unii. Poate un nou prieten pe care ți-l faci. Poate este vorba despre o nouă iubire care apare în viața ta. Despre o resetare într-o poveste deja existentă. Dar lasă-ți și prietenii să te ajute. Da? Pentru unii e vorba de o separare oarecum. Și de o nouă viață. Văd un prieten sincer, cineva care ți este loial. Este o persoană care vrea să te ajute. Poate să fie și o persoană ușor excentrică, dar văd aici că oracolul spune că tu vei găsi o soluție printr-un prieten sau printr-o persoană dragă ție. Ia uite, din nou chestia asta. Iubire, o nouă iubire, dorință, atracție, pasiune. Deci nu știu ce e aici, dar pentru unii poate să reprezinte și un moment în care cineva îți declară dragostea. Da? Sau tu declari dragostea unei persoane. Iar dacă ești singur sau singură, în următoarea perioadă, uite, sunt șanse să cunoști pe cineva. Da? Văd un final și un nou început. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că ai vizionat acest videoclip. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.